All for Gaming, cel mai bun site de știri din domeniul IT, telecom și gaming, link în descriere. Bine v-am găsit, fraților, astăzi cu top 10 cele mai violente anime, așa că să începem. Berserk urmărește povestea lui Guts, Black Swordman, un războinic care călătorește și care se alătură unui grup de mercenari numită Banda Șoimilor. După ce a scăpat de un ritual în care liderul grupului i-a sacrificat pe toți urmașii săi pentru a câștiga statutul de mâna lui Dumnezeu, Guts a fost marcat cu un semn care atrage spiritele rele și toate sortimentele entităților răutăcioase. Acest lucru, evident, duce la un conflict în viața sa, ceea ce în sine duce în mod inevitabil la violență. Centrul Blood Sea se află la Saya Kisaragi, o fată obișnuită deși stângace. Ca majoritatea fetelor vârstei ei, Saya frecventează școala în timpul zilei și își face temele pe timp de noapte. La prima vedere s-ar părea că nu există multe caracteristici care să o distingă pe Saya de colegii ei. După o inspecție ulterioară, adevărul este dezvăluit. Saya este de fapt o femeie spadă care vede lama ca o formă de artă pură. Când se plimbă noaptea, Saya folosește arta sa pentru a ucide monștri, în timp ce dansează cu lama frumoasă. Ea pulverizează galoanele galbene din sângele inamicilor ei. Elfen Lion urmărește povestea lui Lucy, care face parte dintr-o specie recentă mutantă cunoscută sub numele de Diclonius. În ciuda faptului că Diclonius sunt asemănători vizual unui om, există mai multe diferențe între cele două, dintre care unul este acela că Diclonius are acces la membre invizibile, controlate de minte, cunoscute sub nume de vectori. După ce a ieșit dintr-o unitate de testare, Lucy este o fată liberă adolescentă aflată în lumea deschisă, cu puteri mutante inspirate. Luând loc într-o realitate alternativă, Tokyo Ghoul spune povestea unei lumi suferite de găuli, care sunt definiți ca oameni care pot supraviețui numai consumând carnea ființelor umane. Acești găuli trăiesc în societatea deschisă, ca toți ceilalți, ascunzându-le adevărata lor natură pentru a evita situațiile abrazive. Ceea ce face ca evenimentele de pe ecran să fie chiar mai greu de înghițit este că le experimentăm din perspectiva lui Ken Kaneki, un student din colegiu care a fost transformat recent într-un găul și trebuie să consume acum carnea umană pentru a se supraviețui. Parasite. Ca o mulțime de anime, Parasite nu-și trădează inițial natura violentă cu premiza ei. Practic, spectacolul este despre un parazit extraterestru care pătrunde pe pământ și ajunge în cele din urmă spre gazda sa, protagonistul nostru, Izumi Shinji. Parazitul intenționa să intre în creierul lui Shinji prin asa ureche pentru a obține controlul complet asupra comportamentului său. Cu toate acestea, a ratat și a reușit doar să țină sub control doar brațul stâng al lui Shinji, în timp ce Shinji trebuie să-și dea seama cum să trăiască alături de conștiința străină independentă. Întreaga încercare vine cu avantajele sale. Partea dreaptă a lui Shinji poate efectua o mulțime de trucuri. De exemplu, el își poate modela brațul într-o varietate de forme și arme, cele mai multe dintre extrem de ascuțite și cu unghiuri. Attack on Titan. Titanii au apărut pe planetă de nicăieri, în număr mare, și au început să mănânce oamenii. Membrii supraviețuitori ai rasei umane au construit 3 orașe adăpostite de 3 ziduri enorme pentru a ține titanii afară, care au funcționat pentru o vreme. În orice caz, seria începe cu titanii care sfârmă peretele exterior al orașului. Ceea ce se întâmplă este masacrul absolut, escaladând în scară și intensitate ca un roller coaster care merge doar în sus. Oricine caută să obțină o idee despre violența din Attack on Titan trebuie doar să privească primul episod. Povestea de fundal pentru Another este pictată după cum urmează. Un student al clasei 3-3 de la școala de nord a municipiului Yomiyama, pe nume Misaki, a murit în 1972, provocând o atmosferă întunecată pentru a înconjura orașul Yomiyama. În deceniile care urmează, povestea începe apoi în 1998, când Koichi, un băiat de 15 ani, se alătură clasei 3-3. Ca toți ceilalți, Koichi observă atmosfera care înconjoară școala și orașul Yomiyama. Spre deosebire de toți ceilalți, cu toate acestea, Koichi decide să sapă mai adânc în mister. Cu un nume cum ar fi Corpse Party, nu te poți aștepta în mod rezonabil ca acest anime
anime să fie totul despre bomboane de vată și plimbări cu ponei. Nu, Corpse Party se concentrează pe 9 studenți care se întâlnesc într-o noapte în liceu pentru a-și lua rămas bun de la un prieten. În urma personalizării, grupul realizează un anumit tip de ritual de noroc pentru a-și admira bunul prieten. Ceea ce studenții nu știu este că elementele pe care le-au folosit pentru ritual sunt legate de Academia de Întâmpinare Cerească, o școală elementară care a fost distrusă cu mult timp în urmă, ca urmare a succesiunii de ucideri oribile. When They Cry. Pe măsură ce satul se pregătește pentru festivalul anual, Keiichi află despre legendele urbane ale satului. Spre oroarea sa, descoperă că au avut loc crime și dispariții în sat în ultimii ani și toate par să aibă legătură cu festivalul și cu zeul patron Oyashiro. Keiichi încearcă să-și întrebe prietenele despre aceste incidente, dar ele rămân tăcute și refuză să-i ofere niște răspunsuri. Pe măsură ce au loc mai multe evenimente bizare, Keiichi se întreabă ce le-ar putea ascunde prietenele de el și dacă poate măcar să aibă încredere în ele. Shigurui. Când vine vorba de violență grafică realistă, Shigurui se numără printre cele mai populare nume din anime. Desigur, există și un subset de iubitori de anime care caută exclusiv brutal și violent, iar acei iubitori de anime țin Shigurui într-un loc special. Această poveste este stabilită în secolul al XVII-lea, în jurul unui turneu în care luptătorii folosesc sabia tradițională japoneză de oțel, mai degrabă decât sabia din lemn. Mai exact, povestea lui Shigurui se concentrează în jurul unei lupte deosebite dintre samurai orbi, Hirako Seigen și spadasinul Fujiki Genosuke. Acestea fiind spuse, fraților, întrebarea de astăzi este: care este animeul vostru cu violență care v-a plăcut? Iar noi ne vom auzi desigur pe Instagram la THT Cristian. Salut!